tuturor și bine m-am găsit pe canalul meu. Astăzi cu Skywars pe serverul Livebot, adică pe telefon, dacă nu știți încă. Și astăzi jucăm ca de obicei un mail de Skywars. What the fuck? Fuck you. Nu prea vorbesc. De ce? Pentru că data trecută ați văzut ce s-a întâmplat. Adică la 2, 3, 4 minute mi s-a oprit vocea. Zici de ce? Pentru că Skywars, nu, ăsta, recorderul meu are niște probleme. Probleme tehnice se numesc. Și nu merge foarte bine. Dar măcar uneori e fără lag. Uite, acum e fără lag. Are puțin lag. Și nu se vede. Uite, vezi? Na. Dar nu contează. Acum presupun că mă aud. Nu zic că mint. Cum adică nu zic că mint? Nu zic că mă aud neapărat, dar asta e. Și n-ați înțeles nimic din ce am zis. Nici eu. Dar hai să mergem în sus să-i furăm chesturile astea. Eu, fără rău. Asta. Ia tu tot de acolo. Uite cum l-a bătut. Ați văzut? Talentul meu. Cel mai mare talent. Oh my god. N-am vorbit pentru că m-am speriat tare și credeam că mor. Dar n-am murit. Ceea ce e foarte bine. Pentru că îmi bate inima foarte tare în momentul ăsta. Oh my god, ce m-am speriat. Credeam că mor. Să moară mama e. Credeam că mor. Oh my god, ce m-am speriat. Nu contează. Știi, da, s-a oprit. Nu știu ce s-a întâmplat, dar s-a oprit. Adică s-a